Vi s-a întâmplat vreodată ca în ziua în care aveți un eveniment important să coincidă cu ziua de naștere a unei persoane care v-a inspirat? Ok, mulțumesc. Prima dată când am auzit de TED Talks a fost în august 2021. Eram încă elevă, intram în ultimul an de liceu. M-am înscris voluntară pentru că am văzut pe lista de speakeri primul și singurul cosmonaut român. Și mai mult de atât, brașovean ca mulți dintre noi. Am zis că e șansa mea să-l cunosc și să înțeleg viziunea. Așa a fost. Așa a început cariera mea. Atunci și acolo a licărit în mine speranța că poate pot să încerc și eu să demonstrez potențialul meu. 4 ani mai târziu, iată-mă aici, pe o scenă TEDx. Cine ar fi crezut că roata se învârte în favoarea mea? Sigur nu eu. Așadar, Dumitru Pronariu m-a inspirat. A fost o trezire de conștiință care mi-a dat ambiția să-mi pot câștiga locul în domeniul ales. A fost momentul în care am pus cel mai mare pariu cu mine. Voi reuși să fac de una singură un proiect captivant cu care să duc mai departe orizonturile impuse de omenire? Când ascultam poveștile de succes ale oamenilor cotidieni, aproape toți spuneau același lucru, în mare parte. Să nu fie frică, să-mi schimb mentalitatea și să lucrez mult. Însă toate aceste lucruri mi se păreau absolut banale și se repetau în mintea mea ca și o rețetă de succes, ca și o rețetă de marketing adresată mulțimii. Mai târziu, când am început să pun în practică visele pe care mi le-am preconizat, am zis că cea mai mare problemă cu care m-am confruntat, pe lângă vorbitul în public ca și acum, a fost frica de neștiință. Căci cu toții avem sentimentul de teamă, de nou, când începem ceva nou în viața noastră. Uitându-mă acum înapoi, înțeleg că se trezise în mine mentalitatea unui explorator care avea determinarea de a inova, de a încerca ceva realizabil, chiar dacă din exterior părea că toate resursele sunt limitate. Am început prin a mă documenta 3 luni înainte de a-mi începe proiectul. Prima dată am început cu schițarea stației spațiale, pentru că a fost și cea mai importantă. Totuși, după multe desene și sfaturi primite, am ajuns la un bun sfârșit, la ceea ce am zis că ar fi ceva nou, ceva ce încă nimeni nu a gândit. Mi-a luat decât o lună, că doar știm, doar începuturile sunt grele. După care încă o lună să mă gândesc cum naiba o proiectez 3D. Chiar dacă nu aveam vreo idee cum să fac sau ce program să folosesc. Însă știam pe tot parcursul meu că sunt în drumul cel bun, pentru că știam că nimeni nu o să aibă ideile mele, iar asta mă motiva să trec peste frica de a începe ceva nou. 3 luni, în a 3-a lună și chiar ultima lună, am relatat pe capitole scopul și durata vizitei, cum s-ar zice. Unde? Lângă Marte, că doar e în vogă. Tot auzim de la Elon Musk că pornește să colonizeze planeta. Numai că eu am schimbat paradigma. Am vizualizat destinația și mi-am argumentat alegerea bazându-mă pe alte aspecte reale care se pot întâmpla în următorii 50 de ani. Cred că, sincer, ar fi mai ușor să mai câștig un proiect la NASA decât să vorbesc încă o dată pe scenă la TEDx. Mulțumesc! Ei, aici intervine mentalitatea. Mentalitatea de a avea curaj, de a fi unic, de
aduce mai departe orizonturile de așteptare. Cum ar fi ca lângă planeta Marte să avem un spațioport în loc de aeroport? Cum ar fi să avem acces la un culoar bine pus la punct până la planeta Marte pentru omenire și înapoi? Cum ar fi ca pe acest culoar să putem să pornim cu diferite stații spațiale mai mici sau cu OZN-uri? Cum ar fi să putem urca cu un lift până în cosmos și acolo să dăm o tură, cum am zice noi, să dăm o tură prin oraș cu diferite stații spațiale? Cum ar fi? Super, exact. Știu, o să spuneți că este SF, dar nu e. Există cărți scrise de oameni de știință care au gândit astfel de tehnologii și habitate. Numai că necesită timp și bani, ca orice lucru îndrăzneț. În tot parcursul meu, pentru a face acest proiect, m-am gândit să-l fac cât mai realizabil, astfel încât, chiar dacă pare un proiect wow și foarte greu de făcut, măcar un pic să pară realizabil. Însă, relevanța și valoarea proiectului meu nu constau în a ne face toți repede bagajul și a migra în spațiu și a trăi cu extraterestri. În niciun caz. Ci voiam să transmit oamenilor mai departe apetitul de autodepășire. Pentru că eu am curajul și determinarea, chiar dacă sunt un pic emotivă acum pe scenă, să îndrăznesc ceva atât de mare, atât de măreț, încât să nu pot dormi noaptea, gândindu-mă cum ajung să fiu parte mai repede într-un astfel de proiect, într-un astfel de proces, pentru a schimba măcar un pic lumea, pentru a extinde orizonturile de explorare. Și o să o fac, o să vedeți. Chiar dacă poate există persoane care sunt mai reticenți sau poate mai nesiguri. Pentru că eu am învățat până acum că nu contează de câte ori vom da greș sau prin câte obstacole vom trece. Într-un final, fricile noastre se transformă în progres. Iar cred că această lecție este cea mai importantă pe care am învățat-o până acum. Așadar, îndemnul meu pentru voi este să fiți unici, să vă permiteți să fiți diferiți și să aveți încredere în ideile voastre care chiar vi se par valoroase. Când eu eram în Statele Unite și reprezentam România prin proiectul meu, colegii mei dansau la banchet. Când eu îmi strofocam creierul să mă gândesc cum naiba proiectez o stație spațială 3D și mă gândeam cum să calculez formule relativ îndrăznețe, colegii mei toceau pentru BAC. Când eu știam că locul meu este la una dintre cele mai bune școli de inginerie din Europa și știam că nimeni și nimic nu mă poate opri, poate că cei din jurul meu încă se gândeau dacă să îndeplinească visele părinților de a deveni avocați sau medici. Definiție 2 puncte. Mindset-ul este cheia pe care o putem folosi atunci când apar incertitudinile, astfel încât, prin fapte, convingerile personale să devină realitate. Mulțumesc!